România noastră nu mai are timp de compromisuri. Nu mai avem luxul de a alege răul cel mai mic. Avem nevoie de oameni care iubesc această țară cu fapta, nu doar cu vorba. Iar astăzi îți spun clar și răspicat. Un vot pentru George Simion este mai mult decât un gest politic. Este un semnal, este o chemare, este un răspuns afirmativ pentru un viitor în care România își recapătă demnitatea. Iar alături de el, o voce puternică și vizionară, Călin Georgescu. Independența unei țări trece prin capacitatea sa de a se finanța singură. Să nu uitați asta. Deci tu nu ai nevoie să aștepți cu mâna întinsă, că nu ești în poziția asta.